Vă salutăm de pe aeroportul Stansted din Londra, pentru că urmează să luăm un avion către o țară din Africa. Am zis să lăsăm un pic frigul de aici din Londra, afară e urât și plouă, și să mergem undeva mai la soare, mai la căldură. Așa că am ales Marocul, țară pe care o să o vizităm pentru următoarele 12 zile și o să vedem tot ce are de oferit Marocul mai fain, pentru că o să luăm toate orașele sale principale la picior. Și o să începem cu Ouarzazate, poarta de intrare către deșertul Sahara. O să vizităm Fesul, Rabatul, Casablanca, iar la final de tot o să petrecem ultimele 3-4 zile în Marrakech, pentru că nu poți să mergi până în Maroc și să nu vizitezi Marrakechul. Dar acum trebuie să trecem de security. Ne vedem pe drum. Așa, 4 ore mai târziu am aterizat în Maroc, în Ouarzazate. Mergem să trecem de graniță și mergem să luăm mașina de închiriat. Am ajuns și la cazare. Am oprit la un Carrefour, am făcut câteva cumpărături până să venim aici. Avem portbagajul plin. Mergem acum să ne cazăm, dar mașina și cazarea cred că cel mai bine vi le arăt mâine. Până atunci, de fapt, ne vedem imediat. A venit deja și dimineața, e ora 9. Haideți să vă arăt. Prima oară, mașina. Nimic special, o Dacia Sandero. Ne-a costat 250 de euro pentru 12 zile de închiriat. E destul de cheală, dar își face treaba. E diesel. Am plătit chiar extra, am plătit 250 de euro pe diesel și non-dieselul ar fi fost 224 de euro, cea pe benzină. Dar am zis că avem de făcut mulți kilometri și o să renteze, plus că trage un pic mai bine, mai ales că vrem să mai urcăm prin munți, o să vedeți pe unde mergem și probabil dieselul o să ne ajute. 250 de euro cash, nu ne-a cerut card, nu ne-a cerut nicio garanție, nimica. Acum, nu, vedem. Așa, iar cazarea, că uitasem, suntem cazați în Ouarzazate. Ziceam că este poarta de intrare în deșertul Sahara, de aici din Maroc. Este o localitate situată în sudul Marocului, iar noi o să stăm pentru 3 nopți și suntem cazați în acest Cashbak, așa se cheamă, Cashbak, dar Bahnini. Cashbak în Maroc și în Algeria înseamnă fortăreață sau oraș sau centru. Ideea este că închipuiți-vă un mic fort construit din lut, care la ora actuală este muzeu și hotel. De ce zic că este și muzeu? Pentru că dacă intrăm înăuntru, o să vedem că aici au o zonă mare unde organizează diverse evenimente, nunți, botezuri și așa mai departe, dar au și o parte de muzeu în care arată tot felul de lucruri legate de viața de aici. Iar sus, dacă mergem, este camera noastră. Am plătit 90 de euro pentru 3 nopți de cazare, cu tot cu mic dejun. Și camera arată cam așa. Hello! Cam așa arată camera, un pat mare dublu. Aici avem toaleta, apă caldă, totul super ok. Și mai avem, bineînțeles, și o priveliște superbă asupra deșertului Sahara și asupra oazei de aici din Ouarzazate. Cam asta cazarea, 90 de euro
30 de euro pe zi cu mic dejun, repet, nu mi se pare deloc mult. Vedem imediat ce o să ne dea și de mâncare. Iar planul pe astăzi este să luăm mașina, să mergem să vizităm Valea râului Dades, un loc extraordinar de frumos în sudul Marocului, care se poate vizita atât pe jos cât și cu mașina. La toate astea, bineînțeles, un pic mai încolo. Până atunci, o să vă las cu peisajul. Am ajuns la prima noastră oprire, Monkey Fingers. Monkey Fingers este o formațiune de roci asemănătoare unei mâini de maimuță, dau impresia de monturile unei maimuțe, și se află chiar spre finalul defileului Dades. Râul Dades este un râu care curge prin munții Atlas de aici din sudul Marocului și pe o distanță de aproximativ 200 de kilometri el formează o vale și, bineînțeles, cheile Dades, chei pe care urmează să le urmărim și noi cu mașina, pentru că o să luăm mașina și o să mergem în direcția aceea înspre amontele râului. Am întrebat-o pe Bianca dacă vrea și ea să coborâm jos către râul Dades și bineînțeles că deja a luat-o înainte. Se pare că își dorește să facă treaba asta, așa că coborâm și noi. Am coborât cele 5 minute până la râul Dades și se simte deja că e mult mai răcoare de la apă. Plus că e valea asta cu pomișorii care ține umbră. Și avem pantaloni scurți. Și da, ne-am dat și la pantaloni scurți. În schimb, miroase un pic. No, sigur, nu e cel mai curat râu din lume. Acum ne plimbăm un pic pe aici, să vedem, mai explorăm, mai căutăm. Și acum, cum ziceam, ne-am întors la mașină, am montat camera și dăm mai departe spre defileu. Cea de-a doua oprire a noastră o facem la hotel-restaurant Tinzilite, care oferă o priveliște extraordinară asupra văii Dadesului. Ia priviți un pic cum arată.
următoarea oprire o facem la Hotel New Mars. Și haideți să vedem dacă reușim să bem o bere fără alcool, pentru că dincolo nu aveau așa ceva și trebuie aici. Hello. The restaurant? Yes. Do you have non-alcoholic beer? No. You don't have. No, we don't have. Da, dezamăgire. Din păcate nu au bere fără alcool. Aveau ceva mâncare, gen pui cu salată, spaghete bologneze și așa mai departe. Erau cam 15 euro. Am terminat cu Dades Valley și cu Dades Gorge. Ne întoarcem înapoi pe același drum pe care am venit și urmează să mergem să vizităm un alt defileu de data asta. Este vorba despre defileul Totgra, al râului Totgra. Avem vreo oră 47 de minute de mers până acolo și ca de obicei bafta noastră, suntem în deșert și plouă. Epa! Localitatea, Bomal Dades. nu pot să pe aia să pronunțe că eu nu sunt în stare, și căutăm un loc unde să mâncăm. Lăsăm mașina mai jos și mergem, nu știu, către centru, să vedem. Undeva trebuie să găsim o mâncătorie, ceva. Uite, acolo văd niște mâncătorii. Hai să trecem. Am găsit un restaurant aici în centru. Ne punem acum la masă. Am urcat sus pe terasă. Cam asta e priveliștea asupra localității. Da, nu știu, să ne aducă meniul, să vedem ce mâncăm. De mirosit, mirosea bine, prețurile păreau ok, avea pui, avea salată, cartofi prăjiți, vedem acum. A venit și mâncarea, între timp a început să bată tare vântul. Eu mi-am luat niște frigărui de miel, cartofi și salată și Bibi are Cotlet de miel. cotlet de miel cu cartofi și salată. Și ceaiul din partea casei. Poftă bună! Bun apetit. Gata, am mâncat. A venit și ploaia între timp. Măcar am reușit să mâncăm pe terasă repede, fără să ne plouă. Acum fugim la mașină. Am plătit pe tot ce ați văzut 210 dirhani. Aia înseamnă vreo 20-21 de euro. Cam așa. Am ajuns și la defileul Togra, ultimul obiectiv al nostru pe ziua de astăzi, și tot ce pot să zic este că peisajul nu este impresionant. Este mai impresionant decât la celălalt defileu. Valea sau defileul Togra este o serie de canioane săpate prin pietre de calcar și este impresionant pentru că înălțimea maximă este de 3-400 de metri în punctul cel mai înalt, iar în anumite zone distanța dintre cele două părți este de doar 10-15 metri. Și într-adevăr se vede, ai impresia că munții pică efectiv pe tine. După ce a încercat Bianca 2 duble, o să dau eu a 3-a dublă, că poate de data asta iese. 400 de kilometri am făcut astăzi în total. Sunt destul de obosit, 7 ore pe drum, dar au meritat. De ce? Păi, am văzut două defile superbe amândouă. Niște peisaje ca pe cheile Bicazului, ca pe Transfăgărășan, extraordinar de faine, de frumoase. Totuși, dacă ar fi să aleg unul dintre cele două defile, aș zice că al doilea este
defileul care mie personal mi-a plăcut cel mai mult, pentru că era mult mai spectaculos. Efectiv aveai impresia că cad stâncile, munții pe tine. Era de-a dreptul superb. Cam asta în mare astăzi. Mâine ne așteaptă alte aventuri. O să vizităm castele ale beduinilor. O să vizităm un muzeu al cinematografiei foarte renumit în Maroc, pentru că aici s-au filmat foarte multe filme de renume și au două studiouri de cinema foarte recunoscute în lume. O să vizităm un loc care a fost folosit pentru filmări, dar nu o să mai intru acum în detalii pentru că nu mai are rost. Toate chestiile astea mâine. Până atunci, noapte bună! Bună dimineața! Începem a doua zi în Maroc. Astăzi avem mai multe obiective de vizitat decât ieri. Dacă ieri a fost vorba despre natură, a fost vorba despre canioane, despre deșert, astăzi o să fie vorba despre om și ce a reușit să facă omul aici în deșert. O să începem prin a vizita un sit UNESCO la vreo 30 de minute de Ouazzazate. Este vorba de un sat fortificat de aici din deșert, care era folosit pe vremuri de beduini. După care o să continuăm cu un platou de filmare pentru un celebru film american de groază, The Hills Have Eyes. Și o să vizităm platoul care la ora actuală este lăsat în paragină și poate fi vizitat gratuit de absolut oricine. După care o să vizităm, sper eu, studiourile Atlas, niște studiouri foarte vestite în Maroc și în lume. Iar la finalul zilei, dorința este să mergem să vizităm o oază foarte mică cu un sătuc de tip marocan, se cheamă Fint, este în apropierea localității Ouazzazate și cred că acolo o să avem parte de niște peisaje de-a dreptul extraordinar de frumoase. Cam asta despre ziua de astăzi. O să fie o zi lungă, este ora 9:30, suntem deja pe drum. Nu mai rămâne decât să vă las mai departe cu peisajul și să ne bucurăm. Sar Ait Ben Haddou este locul unde facem prima oprire pe ziua de astăzi. Este un sat fortificat. Începuturile sale datează din secolul XVII, deși există în istorie încă de prin secolul XI mențiuni despre acest sat. Este foarte impresionant datorită arhitecturii sale, tipic marocane, cu case construite din chirpici, bineînțeles totul construit pe un deal lângă o oază. În anul 1982 acest sat intră în patrimoniul UNESCO și, după cum ziceam și pe drum venind încoa, aici a fost locul de filmare pentru câteva filme extraordinar de importante, printre care Lawrence al Arabiei, Gladiatorul, The Mummy și multe alte filme. Peste 20 de filme au folosit acest sat pentru a turna peliculele aici. Satul se află la poalele munților Atlas și este situat chiar lângă râul Ounila. Iar în trecut era un punct strategic foarte important, pentru că pe aici treceau caravanele încărcate dinspre deșertul Sahara spre Marrakech. Ce cămile faine! Bă, dar cred că ăsta chiar e păr de cămilă. Pune mâna. Da, nu? tu. E păr de cămilă. Păi cât e să tundă niște cămile? Dar nu părtesc ele oricum.
Momentan se pare că e cât se poate de turistic. Ne învârtim pe niște străduțe faine, vechi, dar pline de turiști și, bineînțeles, magazine și pe stânga și pe dreapta, cu tot felul de prostiuțe și zorzoane. Să urcăm și noi mai sus, să ne rupem un pic de strada asta de turiști. O listă cu filmele și serialele care s-au filmat aici. Și știu așa, Gladiatorul, Game of Thrones, Lawrence al Arabiei, cred că Indiana Jones, Da, Indiana Jones, ăla. iar ăsta nu știu de unde e, dar pare oricum cunoscut. Foarte, foarte multe filme cunoscute. Maria din Nazaret. Da. Rivaierul Nilului. Da, uite, Indiana Jones, Asterix și Obelix, Prince of Persia. Foarte, foarte multe filme au folosit acest sat pe post de platou de filmare și pot să înțeleg de ce. Dacă scoți toate chestiile turistice care sunt pe aici, arată ca acum sute de ani. Este foarte bine păstrat, îngrijit și îți dă impresia că trăiești în acele vremuri. Deja priveliștea e wow. Acum coborâm și vrem să mergem acolo, pe deal, pentru că știu că de acolo ai o priveliște foarte faină asupra satului. Știu dacă se vede acolo, sunt niște găinușe. Da, în mare parte satul nu mai este populat la ora actuală, este o chestie mai mult turistică, dar încă mai sunt câteva familii care își duc veacul aici și trăiesc în satul ăsta. It's ok, thank you, sir. Omul vrea să mă invite să-i văd casa. Da, cum ziceam, mai sunt câteva familii care... Hello! Care trăiesc aici încă. Iarăși ce este ciudat e că citisem pe net că trebuie să plătești ca să intri în sat. Bine, știam că cumva poți să treci prin râu și să nu plătești, dar pe podul principal pe care am intrat noi, zicea pe net că trebuie să plătești. Astăzi, nu știu, nu era nimeni acolo, nu am plătit absolut nimica. Nu știu care-i șpilul, ce s-a fi întâmplat. Acum dăm în sus pe deal, pe munte, ca să ne putem bucura de peisajul cu satul și mai bine. E mai trist că o să afle că ajunge acolo și o să afle că nu e vârful. O să afle că mai are de urcat. Mai e de urcat, nu? Ți-am zis. Oho, și chiar bine mai e de urcat. Da, noi o luăm pe aici. Și tot ce pot să zic e că a meritat.
ce? Am alergat, am făcut sport de dimineață. Da, corect. A meritat să urcăm dealul. Da, uite-te și tu ce priveliște. Plus că vezi mai bine satul Da. de beduini de aici. Chiar e foarte, foarte fain. Lut din ăla, chirpici bătătorit. Chirpici cum încă se mai fac în România, în unele sate, casele. Încă se fac din chirpici. În zona Moldovei, nu? În zona Moldovei, da. Nu numai și în Bărăgan, cred că. Predominant cu bălegar, cu paie. Da. Păi și așa aici mai la departe. fel. Și inclusiv Cașbahul, Fortulețul, unde stăm noi, este făcut din chirpici cu bălegar. Adică am ieșit afară pe balcon, pe terasă, și se văd pereții cum se Cu văd paie. paiele, da, prin el. Da, super fain. Pe scurt, merită venit până aici. Fără probleme, am găsit loc unde să lăsăm mașina, n-am plătit parcare, satul extraordinar de frumos, oamenii prietenoși, nu trag de tine. No, fain. Veniți cu o sticlă de apă totuși și protecțion la tet, că e soare. Și papuci ca lumea. Și da, și papuci ca lumea cu talpă. Potrivită pentru munte. Da. Bun. Acum coborâm și ne vedem la mașină. Sunt 29-30 de grade arată acum mașina. Bine, afară sunt vreo 25-26 cred că. Și avem de mers 26 de kilometri, tot începe cu 2. Avem de mers 26 de kilometri până la următorul nostru obiectiv, și anume platoul de filmare Gas Heaven pentru filmul The Hills Have Eyes. O să vă dau mai multe detalii când ajungem acolo. Ce scrie acolo mare? Cold beer. Am ajuns la Gas Heaven, folosit pentru filmul american The Hills Have Eyes din 2006, un film horror în care familia Carter rămânea blocată aici pe Route 66, pentru că de fapt și de drept aventura, acțiunea filmului se întâmplă în America. Rămânea blocat aici și erau atacați de zombie. La ora actuală este părăsit și se poate vizita pe gratis. Platoul de filmare a rămas efectiv neschimbat după ce s-a turnat filmul. Au lăsat aici absolut tot, inclusiv mașinile aduse din America. Aici avem un Pontiac, acolo am văzut un Chevrolet și asta este probabil faimoasa, nu știu cum se cheamă. Știi tablița aia de se filmează? Se Nu filmează știu cum se și cut. Exact. Nu știu da, cum cut. se Exact. numește. Pompă exact ca pe la americani. Pompă de apă. Ce fain au făcut. Da. Mamă, ce faine. Wow! Ce ai văzut? Păpușile? Două mumii aici. Nu sunt mumii, dar păpuși. Care au băut ceva, bineînțeles. Au lăsat totul, deci n-au dezmembrat, n-au luat absolut nimic și s-a păstrat aici, vezi? Și știi ce e mai interesant? Dacă era în România, furau ăștia tot până acum. Și aici totuși n-au furat. Și e și gratuit, adică e ciudat. Filme-moi. Unde pleci? Ha? Unde te duci? Oriunde, numai să scap de zombie. Și cam vesel pentru un om speriat. Următoarea oprire, studiourile Atlas.
Am ajuns la studiourile Atlas, cele mai renumite studiouri de film de aici din Maroc. Mai sunt denumite și Hollywoodul Marocului. Sunt la aproximativ 5 km de orașul Ouarzazate și aici s-au turnat foarte multe filme cunoscute, printre care Nestemata Nilului, Game of Thrones, Prince of Persia, Gladiatorul și așa mai departe. Mergem acum să le vizităm. 3, 2, 1, action! Numai bine, exact cum ziceam și ieri, plouă în deșert, e bafta noastră. Am găsit un restaurant micuț, ne punem să mâncăm și admirăm priveliștea cum plouă în deșert. Ca să vă faceți o idee, o apă e 4 lei la 0,5, o apă la 1 litru jumate, 7 lei jumate, ceai 18 dirhani, adică 9 lei, suc 9 lei, alte sucuri cam 10-15 lei. Avem sandvișuri începând cu 17-20 de lei, salate începând cu 15-20 de lei, avem ceva platouașe de pui, bruschete, nu știu exact ce sunt astea, 30-40 de lei, cușcuș, 7 legume, 35 de lei, deserturi 30-40 de lei, pizze 20-30 de lei. Da, cam astea sunt prețurile în mare. Iar astea au venit din partea casei. Hai să comandăm și să vedem ce mâncăm. Eu mi-am luat cușcuș cu 7 legume, ce arată cam așa, și cu carne de vită. Vită. Da. Sosurile și o salată marocană. Iar Bianca mănâncă un suc. Și și-a mai luat o pizza care urmează să vină și ea. Poftă bună mie de data asta. Am mâncat, suntem din nou în mașină. Ne îndreptăm spre ultimul nostru obiectiv pe ziua de astăzi, oaza Flint. Ce să zic, am băut o cafea, un fresh de portocale, banane, ceva. Am mâncat o pizza și cușcuș cu 7 legume. În total am plătit aproximativ 20 de euro. Nu pot să înțeleg pe ăștia de ce dau prioritate de dreapta în giratoriu, dar nu, în fine, e ceva ce în Maroc nu pot să înțeleg. Bun, da, cam 20 de euro am dat pe tot ce v-am povestit că am mâncat și am băut. Acum mergem spre oază, vă las cu peisajul până ajungem acolo.
ultimul obiectiv pe care îl vizităm noi astăzi, mai bine zis oaza de aici din Fint, este o oază naturală la aproximativ 12 km de Ouazate și este foarte faimoasă pe lângă peisajul său superb. Și nu puteți să vă dați seama deja cât de răcoare este față de, nu știu, oraș. Deci cred că sunt cu vreo 5 grade mai puțin deja. Este foarte faimoasă și pentru satul tipic marocan de aici. Cum ți se pare peisajul? Foarte fain. Mă gândeam că totuși e un pic mai mare partea de apa. Mă gândeam că e mai lată cumva. Da, e mai mult un râu dacă te uiți. Exact, e râuleț, da. Mă Știi gândeam ce mă sparge pe mine? Faptul că au flori. Hai să trecem și noi. Mi se pare ciudat Dar să știi văd ce flori în sunt? deșert. Sunt Nu. leandri. Leandri? Da. Sunt leandri. Cred că e cald apa. Ia să bagi mâna să-mi zici că-s curios. Da. Chiar cald e. Păi, nu, în mijlocul deșertului. Cred că poți face o baie Da. fără probleme. Ia să vedem cât de cald e. E cald apa. Da, are vreo 24 de grade. E cam ca Ai apa, grijă la piatra aia. cam ca apa a mării. Este al doilea râu pe care îl trecem astăzi. Așa. Hai să vedem leandri. Haide, de nisip. M-am afundat în el din nou. Te-a mâncat nisipul? Da. Da, sunt leandri. Și cumva e normal să fie, pentru că le place destul de tare. Temperatura ridicată, au și apă, soarele vreau să zic. puternic, Ne place și apa, da. Și da, soare. și e prielnic pentru ei. Da, uite, da. leandru. După frunză. Leandru. Și miros super Miros un fain. pic, da. Numai roz. De obicei au mai multe culori, dar văd că aici numai roz. Foarte fain. Ce fain. Caută crezi? grâu aici. Cresc oamenii greu să aibă ce să mănânce. Ne place lui grâu aici? Da, uite. Micuț așa, în oază. Vezi cum își fac gardurile astea ca să țină umezeala. Umbră. Și umezeală Să și se umbră. piardă. Și uite în dreapta, în stânga. Ce e asta? Nu creviță de las-o jos. Aici fac și culturi, să mănânce, să bea. Vai, deci pe asta chiar nu mai... Deși îi place uscăciunea viței de Da, vie. da, nu chiar așa, dar aici cred că e destulă umezeală totuși. Este. Și uite, cum au săpat... Stai pe aici, prin sat. Cum au săpat de-astea de irigație, canale. Să știi că sunt gospodari. Bine, îi împinge și nevoia, e clar. Dar sunt gospodari. Păi, Se folosesc de canale, de irigație, de tot ce pot. pe altfel nu trăiești în deșert, nu? Da. Ca să crească legume, ca să își cultive tot felul de... În special leguminoase, clar, pentru ei. Iar ăsta de aici, ce vedeți, este satul vechi din Fint. Hai să urcăm. Din păcate, în mare parte, satul vechi este abandonat. Nu știu câtă lume mai trăiește aici. În schimb, satul s-a cam mutat în partea cealaltă a oazei, de unde venim noi. Deși mai sunt și aici câteva case, exemplu acolo se vede o casă în construcție, dar în mare parte este abandonat. Ce e foarte fain e că poți efectiv să vii și să explorezi și să intri prin toate casele și grajdurile și ce mai aveau oamenii aici. Nu e absolut nimic ca să te
blocheze. Și sunt convins că probabil în, nu știu, 100 de ani, poate chiar mai puțin, satul ăsta o să dispară de tot, pentru că se erodează deja, pică pietre. Nu, este un sat din lut și dacă nu este îngrijit, bineînțeles că o să dispară ușor, ușor. Dar este de-a dreptul superb, iar oaza, nu mai zic. Ce floare e asta? Ce peisaj frumos al naturii, cum se împletesc culorile astea, albastru și albul cerului, cu toate nuanțele de galben și maro și cărămiziu ale pământului, ale deșertului, și cu verdele din oază, acum și cu un pic de roz de la flori, de-a dreptul spectaculos. Din păcate, partea tristă este că datorită încălzirii globale, locurile ca Oaza Fint mor ușor, ușor, sunt pe cale de dispariție, să le zic așa. Dacă te uiți pe hărți de acum 10, 20, 30, 50, 100 de ani, se vede cum ele efectiv s-au restrâns și au devenit din ce în ce mai mici, până când la un moment dat, puf, o să dispară și nu o să mai existe deloc. Dacă e vina noastră, dacă pur și simplu asta este întâmplarea și așa le era menit să dispară, eu personal nu o să aflu niciodată treaba asta. Păcat, pentru că pot doar să-mi imaginez cum ar fi fost acum 200-300 de ani, acum e poluată, e mizerie, plastic și așa mai departe. Acum ar fi fost acum 200-300 de ani să vii aici, în mijlocul deșertului, să găsești viața în mijlocul uscăciunii. Aveai apă, aveai umbră, puteai să-ți crești mâncare, câteva animale și să trăiești o viață superbă. Da, mă bucur că totuși am putut să vin, să ajung până aici și să o văd acum, așa cum este. Și cu asta o să punem punct zilei de astăzi. Mâine urmează să părăsim zona Ouazate. O să mergem către Fes. Avem de mers în total vreo, cred că 8-10 ore, pentru că nu o să mergem pe autostradă, ci o să o luăm mai prin inima Marocului și prin pe lângă marginea deșertului Sahara, dar bineînțeles că în drumul nostru o să mai facem câteva opriri și o să mai vizităm câteva lucruri. Dar despre toate alea, bineînțeles, mâine. Numai bine! Bonjour et bună dimineața! Cum se zice tu bună dimineața? Astăzi suntem deja în mașină la ora 8:30 pentru că avem de tocat vreo 600 de kilometri să vizităm un oraș mare, vechi, imperial al Marocului, Fesul. Dacă nu mă înșel și mă ajută memoria, cred că a fost inclusiv capitală la un moment dat, dar nu vreau să vorbesc prostii. Nu știu exact. Bineînțeles că pe drum o să mai facem niște opriri, pentru că nu putem să mergem atât de mult. Să vizităm prima oară o pădure de alpină, de brazi, de, nu știu, zadă, tuie, nu știu exact ce specii sunt pe acolo, dar pe lângă faptul că e foarte frumoasă pădurea în sine, ea este plină de maimuțele, de macaci. Și avem inclusiv o banană, am zis că o păstrăm pentru macaci ca să mănânce și ei o bănănuță. Și sper să vedem maimuțele. După care o să oprim în orașul Ifrane. Orașul Ifrane din Maroc este situat și el în munți, bineînțeles, și este cunoscut ca un fel de o mică Elveție a Marocului și o să vedeți că e un oraș extraordinar de frumos. Doar că până ajungem la prima noastră oprire, nu știu dacă se vede pe GPS, scrie aici 7 ore 36. Așa că până atunci vă las cu peisajul, pentru că, după cum ziceam, avem de tocat foarte mulți kilometri.
Încă o oră mai avem de mers. Suntem de vreo 6 ore pe drum. Dar încă mai duc. Și culmea că de data asta parcă nu m-a nenorocit atât de tare Sandero precum m-a nenorocit în Grecia. În Grecia, nu știu, după 100 și ceva, 200 de kilometri eram anchilozat de spate. Aici e mai bine. O fi de la husele puse de ăștia pe scaun, habar n-am, dar momentan nu m-a nenorocit așa de tare Sandero. Încă o oră și ne vedem acolo. Mai târziu și multă sudoare am ajuns și la pădurea cu macaci. Sunt și macaci și haideți să vedem cum le dăm o banană să mănânce. E o groază de lume aici. Ăla. Nu. Avem banane. Au sărit ăștia pe noi ca pe... Da, au sărit ăștia pe noi ca pe macaci. Uite macacul. Pe lângă faptul că este o rezervație naturală, este și cea mai mare pădure de cedri, cred că din Africa. Oh, dar e plin de ăștia aici, uite, și cu pui, și cu... Ce? Mie e frică de ea. Dar nu le arunca și chiar așa. Nu la plec. Ce? Fără bani, nu. Și nu numai că sunt foarte prietenoase, am venit să mai iau o banană de la mașină. Așa. Știu să și mănânce din mână. E ciudat din punctul ăsta de vedere. Da. Dar uite cum o ia și o șterge, știi? Dar coajă mănâncă? Stai să nu le dau cu etichetă. Dale por mí. No? It is the boss. The boss. Ah, okay. Maybe you don't like it. Nu, thank you. Nu am decât coajă. Nu mai am decât... Ai văzut? Am văzut. It's okay, thank you. Ui. Nu-i place coaja, vezi? Nu. Mersi. Gata cu maimuțicile, plecăm acum din pădurea de cedri, mergem către Ifrane, cum am zis de dimineață. Cum a fost? Da, mi-a plăcut că ne-am jucat cu ele, a fost fain că nu sunt periculoase. M-a speriat un pic de ele, dar sunt obișnuite cu oamenii. Da. Și se joacă, a fost foarte fain. Da, mișto. E și multă lume aici, ce-i drept, adică e plin de oameni și mașini și vin inclusiv cu microbuzele. Bun, ne punem
în mașină și dăm bătaie pentru că mai avem de mers încă vreo oră și ceva până la cazare, dar până în Ifrane mai puțin. Ne vedem acolo. Pa! Ifrane, cea de-a doua și ultima noastră oprire pe ziua de astăzi. Ziceam de dimineață că este un oraș de munte situat în centrul Marocului, la vreo 100 de kilometri de Fes, chiar lângă pădurea de cetri, unde ne-am jucat și cu macacii, și este foarte renumit pentru că nu seamănă deloc cu Marocul. Efectiv, ai impresia că ești în Europa și clădirile și tot de aici este cât se poate de european și europeanizat. Mergem să mâncăm ceva, că ne este foame acum. Gata și cu scurta noastră vizită în orășelul Ifrane sau Ifran, nu știu, că zicea Bibi că probabil se zice Ifran, că e din franceză. În fine, nu contează. Foarte fain. Un singur lucru ne pare rău, că nu am reușit n-am avut timp să stăm și noi o noapte aici. Cred că ar fi fost super fain. E răcoare, e curat, e liniște. Era destul de multă lume, astăzi e și sâmbătă, ce-i drept. Era inclusiv raliu, ceva mașini de raliu. Ar fi fost foarte fain de stat o noapte aici. Asta este, cine știe, poate data viitoare. Acum îi dăm spre mașină și îi dăm către Fes, pentru că mai avem de mers încă o oră jumate. Ne vedem în Fes. Haideți să vă arăt cazarea. Se cheamă Dar Shama Fes și este un riad tradițional. Dacă mi-aduc aminte, am plătit parcă tot 90 de euro pentru 3 nopți. Aici este area de relaxare și zona unde se ia micul dejun. Iar camera noastră este sus, pe scări. Și arată cam așa. Avem un pat mare, foarte mare, al doilea pat mare din Maroc. Frigider și, nu știu, niște dulăpioare, televizor, nimica special. Vederea este către interiorul curții, ce v-am arătat. Și aici avem baia. Spălam câteva perechi de ciorapi. Și baia arată cam așa. Un duș, toaleta și chiuveta. Cum ziceam, în total 90 de euro pentru 3 nopți cu mic dejun. Vedem cum o să fie și micul dejun. Ca și zonă, îmi plăcea mult mai mult în deșert. Era liniște, nu era așa multă lume, era mult mai ok. Iar traficul de aici din Fes, am condus în multe țări, am mai condus și în Iordania, am condus și pe, nu știu, insule, Mauritius și alte chestii de genul ăsta, dar nu, aici au reguli, dar le respectă doar așa, să fie respectate. În schimb, ca șofer sunt extraordinar de slab, adică la drum lung nu știu să conducă sub nicio formă, merg foarte încet, foarte prost, nu știu să depășească, nu. Din păcate, cei mai slabi șoferi pe care am văzut eu până acum sunt cei din Maroc. Cam asta în mare cu cazarea. Am avut și o peripeție chiar când am ajuns. Am parcat mașina, am avut baftă că am găsit să parcăm mașina chiar aici în centru și am stat 15 minute să caut portofelul. Mi-era frică că l-am pierdut, cu toate că trebuia să fie în mașină undeva. Aveam și bani și acte, cel mai nașpa era că aș fi rămas fără permis și nu știu ce am fi făcut în cazul respectiv. Bun,
Luăm și ne odinim că suntem foarte obosiți de pe tot drumul ăsta și după toată emoția cu portofelul. Și ne vedem mâine, pentru că mâine începem să explorăm Fesul, pe jos. Momentan nu o să mut mașina. Ne vedem mâine, numai bine! Bună dimineața! Începem prima zi în Fes. Este ora 10 și un sfert. Bianca deja pleca în partea aia. Sunt ușor ciufut pentru că m-am trezit pe la 7 și ceva și de-abia acum reușesc să plec. Nu erau destule mese la cazare unde stăm noi pentru micul dejun și noi am coborât târziu și erau pline. În fine, asta este. O luăm la picior, vizităm orașul, vedem toate chestiile pe care le are de arătat și sunt foarte intrigat pentru că vreau să văd o pielărie. Sunt foarte renumite pielăriile de aici din Fes. Cam asta în mare. Mergem să ne pierdem și să ne plimbăm pe străduțele de aici din centrul vechi al Fesului. Suntem deja de vreo 4-5 zile în Maroc și am zis să zic așa o primă părere, o primă impresie despre țara asta și ce nu mi-a plăcut până acum aici. Și nu mi-au plăcut două chestii. 1. Nu găsești pe nicăieri să cumperi băutură sau dacă găsești, găsești foarte greu. Noi am găsit momentan doar într-un Carrefour din Ouarzazate și e extraordinar de scumpă băutura. Adică pe o bere fără alcool spaniolă, San Miguel, am dat 7,50 lei și o sticlă de rom, de exemplu, era de 3 ori mai scumpă ca la noi în țară. Iar la terase, baruri, restaurante nu găsești sub nicio formă băutură. Au numai cafea, ceai, suc și apă. Cam asta este tot ce găsești. Și a doua chestie care nu îmi place și nu mi-a plăcut deloc în țara asta este faptul că am impresia că cel puțin jumate din populația Marocului este angajată în poliție. Am făcut ieri 600 de kilometri din Ouarzazate până în Fes și să-mi bat picioarele de n-am văzut pe drum, cred că cel puțin 100 de echipaje de poliție. Adică în fiecare sătuc în care intrai, în fiecare oraș în care intrai, întotdeauna la intrare și la ieșire stăteau polițiștii cu mașina, trebuie să vii, să încetinești foarte tare, unii îți fac semn să treci, alții te opreau de Ampixul, de exemplu, ne-a oprit unul doar așa să ne întrebe de unde suntem, ce facem și dacă ne place Marocul. Adică omul fain și de treabă, dar nu știu, noi românii avem așa și o anxietate legată de poliție și de polițiști, pentru că la noi, în general, când te oprește poliția, înseamnă că ai făcut ceva, nu prea te oprește degeaba. Și da, îți dă cumva emoții. Și nu mai zic de radare, deci peste tot radare. Și la toată chestia asta mai pui și faptul că sunt niște șoferi foarte slabi, extraordinar de slabi. Regulile la ei există doar așa, am mai zis și ieri, doar așa să fie. În orașe conduc total haotic, chiar la drum lung sunt slabi, ca să nu-i descriu altfel. Da, compar țara asta cu Iordania și cu Egiptul. Cu Egiptul nu prea se compară, sunt mult mai liniștiți, mai relaxați, nu trag de tine și automat nu te simți așa agasat. Dar cu Iordania, acolo totuși mie oamenii mi s-au părut un pic mai buni cumva, nu știu, decât aici în Maroc. În schimb, ca peisaje, parcă e un pic mai frumos Marocul, dar rămâne de văzut pentru că mai avem de stat încă o săptămână. Acum îi dăm către Palatul Royal din Fes și ne vedem acolo. Palatul Regal din Fes este una dintre cele mai importante reședințe regale din Maroc. Acesta a fost fondat în anul 1276 de către sultanul Marinid Abu. Apoi a fost reședința următorilor sultani care și-au pus amprenta continuând să construiască camere în palat, iar în momentul de față palatul are o importantă amprentă în stil arhitectural islamic și marocan.
un fel de piață locală, suntem chiar în Medina acum, adică centrul orașului și găsim de vânzare totul, de la chestii făcute în China, suveniruri, haine, magneți, nu știu, oale, străchini, papagali. Deci e o combinație de toate, mâncare, sucuri. Niște ghiozdane Niște sau ghiozdane. rucsace cu firme cunoscute, între ghilimele. fake-uri. Dacă vrea cineva un ghiozdan Dior sau North Face, uite. Am văzut. Uite, Jester. Da. Da, cam de toate. O să ne mai întrebăm și noi pe aici, pe acolo, cât mai costă una. Excuse me, sir, how much is this? 115? Ok, thank you. 115, vlog, yes. Vlog. 115 sau 150, cred că a zis, de dirham, vreo 15 euro. Aici avem toate pisicile cartierului. Și ceva mâncătorie. Da. Muzică, haine. Acum se cam trezește orașul. Se pare că pe la ora 11 încep să deschidă. Încep să apară și primii turiști. Îmi place că nu trag de tine oamenii. Deci dacă eram în Egipt până acum ne puneau ăștia să cumpărăm jumate din bazar. Sunt destul de civilizați cu turiștii. Din punctul ăsta de vedere, Da. Nu au, între ghilimele, agresivitatea aceea să tragă de tine, să te agasezi așa. Da, dacă vrei să cumperi, dacă nu. Eventual te întreabă o dată, te invită o dată, dar cam atât. Dar nici nu văd așa chestii, sincer, care m-ar tenta să le cumpăr. Nu, Adică este o piață cu de toate, cu pahare, veselă tradițională, ornamente, da. magneți, tot felul. Și din când în când mai găsești ceva de genul ăsta așa fain, cumva. Tocmai ne blochează aici, dar nu contează. Câte o străduță de asta lăturalnică faină, care arată super. Am intrat acum și mai adânc, din nou magazine cu de toate. De data asta avem și ceva prețuri, dulciurele, halva sau carne, absolut tot ce vrei. De la haine, pastă de dinți, papuci Nike și Lacoste, pâine, miere, cred că, cârnăciori. Mamă, cum arată ăștia. Da, cârnăciori. Mi se face rău de la mirosul ăsta. Zici? Aici avem pui. Vii. Da, e un miros destul de... Eu n-am așa probleme cu nasul, dar într-adevăr miroase destul de tare. Cârnați, carne, tot ce vrei. Ouă. Absolut tot ce vrei și foarte, foarte multă lume.
făcut deja și niște cumpărături. Am luat o brățară. Cerea 20 de dirham pe ea, 2 euro, i-am dat 1 euro. O brățară, o altă brățară, după aia am dat 30 de dirham, am dat cam mult, ce drept, am luat-o prima și a fost cam scumpă. Bibi și-a mai luat niște ulei de argan, 100 de mililitri, a dat 25 de lei și ce mai luat, că am uitat? Și un ornament pentru cheie. Da, se cheamă breloc. Breloc. Ornamentul pentru cheie. Nu puteam să zic breloc. Și un breloc pentru cheie. A fost tot 20 cerea, m-am țigănit cu el, ne-a lăsat la 10 dirham. Deci se pare că aici merge Să mai negociezi. să negociezi cu ei și chiar lasă la preț. Iarăși dăm în jos pe Medina, mergem să vizităm în continuare. Și niște Adidas dacă vreți, niște fake-uri, New Balance, Nike-uri, Lacoste. How much for this? How much, sorry? Some secondary, 150. 150. Deci 150 de 15 euro. Dar, da, merg, cât să-i porți așa, să nu mor de cald pe aici, dacă ai nevoie de pereche de Adidas și 15 euro. 15 euro? 15 euro, da. Dacă ți se rup papucii. Da, de-aia zic, că dacă ai nevoie, nu păreau nici chiar. O vară, în principiu o vară o să te țină. E bine să găsești și piețe și magazine cu lucruri mai ieftine, pentru că niciodată nu știi că n-ai nevoie. Te lasă ceva, nu știu, ți se rup pantalonii, ți s-au găurit papucii, nu mai ai cu ce să mergi, ți-a picat talpa. E foarte bine să găsești Așa e, lucruri am ieftine. și pățit-o, corect. Bune și fake-urile. Uite și ăștia sunt chiar frumușei. Și aia din spate arată bine, o uite. pereche de Nike. Care? Aia din spate. Ăștia? Am zis, da. Da, ăștia sunt Air Max. Avem inclusiv un măgăruș aici, pe Medina. Ce fain se vede cum e la vale așa, toată piața. Am ajuns deja în zona asta, se vând în general chestii din piele, pentru că ne apropiem și de... Hello, bonjour! Ne apropiem și de partea de pielării și de aia. Portofele, dar nu e calitatea chiar cea mai... sau cel puțin nu la asta. Ăstele alte, în schimb, da, au altă piele, altă calitate. Urele, foarte multe. Și cam 5 euro un portofel de piele, 20, 10 euro, depinde cât de mare. Partea faină e că e aproape ora 1 și nu mor de cald, fiind totul foarte mic și îngust, e umbră și nu se simte așa zăpușeala, asta e partea faină. Ne apropiem de pielăria Chowara, în fine, una dintre cele mai mari și mai cunoscute de aici din Fes și deja ne-au asaltat toți cu, dacă vrem să vedem de la terasă, pe gratis. Băr, că întotdeauna o să-și ceară bani sau să intri la ei în magazin să cumperi ceva. Exact ce ziceam, am ajuns pe undeva, ne-au ghidat ei, bineînțeles că am intrat într-un magazin. Da, acum hai să urcăm să vedem ce găsim aici. Vestita pielărie. Da, e mega magazin. Deci mega tourist trap. Spate, mare magazin. Și să vedem și mai sunt. Mirosul deja e greu de descris. Da, mă așteptam. E un miros de chimicale ceva totuși, nu? Mi se pare că zici că e de animal fiert așa miroase. Păi, da, s-ar putea alt magazin de piele. Ok, și aici sus e terasa, într-adevăr. Da, miroase a animal fiert, mort. Da, și aici vestita pielărie din Fes. Tot procesul începe aici, în partea asta, unde folosesc calcar și sare pentru a da grăsimea jos de pe
piele și blana și așa mai departe. Iar după ce sunt scoase din bazinele acelea cu calcar, pielea este lăsată la soare să se usuce, iar următorul pas al procesului este să fie vopsită. Sunt vopsite în bazinele astea de aici, în diverse culori, de exemplu roșu, galben, albastru și așa mai departe, și pentru asta folosesc culori naturale, cum ar fi șofranul, cum ar fi tot felul de plante pentru a colora pielea. Eu n-am așa mari probleme cu mirosul, în schimb Bianca nu e cea mai fericită. Da, într-adevăr, dacă faci vreo 2 pași mai în spate, e un pic mai bine. Și aici avem, bineînțeles, dacă vrei să cumperi de la trollere până la tot felul de genți și gentuțe, într-adevăr. Mai e și mai sus ceva. Încă o terasă. Hai să urcăm, că-s curios. Da, de aici se vede și mai fain. Și partea bună e că aici nu miroase. Culmea. Se vede și mai fain și nici nu miroase. Cineva e foarte fericit. Aer! Dar vezi că nu miroase. Nu așa tare, cel puțin. Am scăpat fără să plătim nimic. Chiar a fost pe gratis. De data asta au fost de treabă marocanii și doar ne-au arătat pe unde să mergem. Ce era mișto era că la intrare, am văzut acum când am ieșit, puteai să-ți iei niște frunzulițe de mentă, cred că, să le ții la nas ca să mai estompezi din mirosul ăla. Eu nu am așa mari probleme, dar până și eu simt pe gât o ușoară iritație de la, cred că mai degrabă de la chimicale, nu știu dacă de la altceva. Dar da, e greu și nu cred că ar putea oricine să stea acolo. E mirosul foarte greu, foarte înțepător. Mie mi s-a părut că mirosea animal mort, fiert. Da, mirosea animal Nu a chimicală, aia vreau să zic. Mai tare mi se părea că mirosea fiertura, o păreală aia pentru curățarea pieilor și a plănii. Dar mi-a și plăcut. Îmi venea ușor să vomit, dar și stăteau în același timp, pentru că e o curiozitate foarte mare. E prima oară când văd așa ceva. Da, ar mai fi stat încă ca să mai vadă procesul, dar din păcate, într-adevăr, mirosul era destul de nasol. Bun, acum dăm din nou, ne plimbăm, ne pierdem pe străduțele din Fes. Vedem ce mai găsim, ce mai descoperim, ce mai întâlnim. Intrarea în intrarea în mausoleul lui Mule Idris al II-lea, din păcate nu poți să intri decât dacă ești musulman. În schimb au fost drăguți și ne-au lăsat în poartă să stăm și să ne uităm măcar înăuntru. Nu știu, Fesul momentan e un oraș cu urcușuri și cu coborușuri. Unii oameni sunt faini și de treabă, alții, în schimb, nu sunt chiar așa de faini și de treabă. Nu, așa este când se adună multă lume într-un loc. Oricum, este un oraș destul de obositor, pentru că e plin. Și ei sunt mulți și mai vin și foarte mulți turiști. Și mă gândesc că în Marrakech e și mai și. Stau și mă gândesc cum e dacă ești curier și ai de livrat ceva aici. Pentru că am reușit să ne pierdem pe niște străduțe mici care se înfundă. Foarte multe străduțe se înfundă. Și stau și mă gândesc cum ar fi să trebuiască să livrezi ceva sau acum sute de ani când trăiai aici. Bine, la un moment dat îți dai seama că învățai fiecare străduță. Știai fiecare unde are casa și așa mai departe. Dar în trecut să vii să vizitezi Fesul, cred că ar fi fost
o adevărată aventură. experiență, aventură. Și acum mai este. Pentru că și GPS-ul merge, dar nu merge foarte ca lumea. Dar da, e interesant. Am găsit și un restaurant unde ne gândim să mâncăm. Cam astea sunt prețurile. Au ceva paste, mâncare marocană, cam 8-9 euro, desert 2-3 euro, băuturi cam 3 euro, supe și ceva salate, Startere, chestii, startere. Da. Hai să vedem, mâncăm aici? Mâncăm aici. Ne băgăm aici, da? Bine. Haideți să vedem, cam așa arată restaurantul pe afară. Hai să intrăm. Arată bine rău și înăuntru. Am văzut că era bine cotat. O să curios dacă au și terasă, nu cred că au terasă. Nu prea unde să Dar aibă o să terasa. stăm aici jos undeva și mâncăm dacă este. Hai să întrebăm dacă ține Can un we pic. stay here? It's free here? Yeah? Ok. Comandăm și a venit și mâncarea. Eu mi-am luat până la urmă Tahini, cred că. tajiki de pui cu cartofi, iar Bibi și-a luat ceva pește cu orez și salată. Și un ceai mai trebuie să ne vină, dar cred că o să ne-l aducă la final. În total tot așa vreo 20 de euro. Bun apetit! Am mâncat și am plecat de la restaurant. Am lăudat non-stop cât am mâncat acel fahija de pui sau cum să numi. Extraordinar de bun. Un cumul de arome în gură. Era o pulpă de pui cu niște cartofi prăjiți, adică nimic special. Dar avea un sos făcut din ceva ceapă călită, cu mirodenii, nu știu exact ce puseseră, și cu niște coajă de lămâie extraordinar de bun și l-a adus așa, clocotind, încă fierbea, încă se preja în ulei foarte, foarte bun, în farfurioară de lut. Hai, extraordinar de fain. În total pe ce am mâncat am plătit 18 euro, deci prețul nu a fost deloc mare, nici mic, mediu pentru Maroc din ce am văzut până acum. Puiul cum a fost? A fost pește. Așa, puiul care a fost pește. Peștele a fost foarte bun, mi-a plăcut mult garnitura. Mi-a plăcut că a pus zucchini și a tăiat legumele foarte mari. Bucata de pește cam mică totuși, gustoasă, dar micuță. Foarte puțin pește, adică Da, era da, o da. chestie așa... Eu m-am săturat, dar, de exemplu, nu știu, un bărbat nu s-ar fi săturat din porția aia. Pentru mine, nota 10, oricum. Mai scump peștele decât Da, puiul pentru meu. mine nota 10, mi-a plăcut foarte mult. Adică a fost 80 puiul meu și peștele 95. Adică cu un euro jumate mai scump. Da. Ok, cam asta în mare. Mai plimbăm pe străduțe, ne mai pierdem pe aici și probabil ușor, ușor o să ne retragem și noi spre cazare. Oricum, per total, prima zi aici în Fes, o zi ciudată, am mai zis deja, cu urcușuri și coborâșuri, adică tot felul de oameni, și oameni prietenoși, și oameni mai puțin prietenoși, mi-a plăcut și nu mi-a plăcut, m-a trecut prin toate emoțiile, chiar de la începutul zilei, faza cu cazarea, cu micul dejun, că am plecat mai târziu și așa mai departe. Nu pot momentan să zic, băi, mor, mi-a plăcut la nebunie, dar nici nu mi-a displăcut. Rămâne de văzut și zilele următoare să mai luăm pulsul, să vedem cum e. Până mâine, nu pot să vă zic decât numai bine. Bună dimineața! Bună dimineața! Începem a doua zi aici în Fes și, din păcate, și ultima zi aici în Fes, pentru că mâine urmează să plecăm către capitala Marocului, către Rabat. Astăzi o să fie o zi dedicată ușor exteriorului Fesului. O să vizităm castele, o să avem vederi panoramice și multe, multe alte chestii. Cam atâta!
Fes este al doilea sau al treilea oraș ca mărime din Maroc, cu 1,1 milioane de locuitori și este adesea considerat ca fiind capitala culturală a Marocului. Este situat în nordul țării, în regiunea Meknes și împreună cu orașele Marrakech, Rabat și Meknes este unul dintre orașele imperiale ale Marocului. Greu la trepte. Greu la deală. Ai fi vrut să fie trepte de la electrice? Lift. Lift. Burj Sud este una din fortărețele construite în secolul XVI de către un sultan din Maroc. Pe fața sau în partea de sud a orașului antic Fes mai există Burj Nord, se poate vedea, în spatele meu acolo, o fortăreață care este soră cu aceasta unde ne aflăm noi acum, iar ele au fost construite, bineînțeles, pentru a apăra Fesul. Sunt făcute din materiale reciclate, gen chirpici, lut și alte lucruri rămase din zidării, dar cu toate acestea au fost niște fortărețe foarte trainice și au rezistat de-a lungul timpului. La ora actuală sunt transformate în zee și îți oferă o priveliște extraordinar de frumoasă asupra Medinei din Fes. Am coborât de pe deal, de sus de la Burj Sud și intrăm din nou în oraș, mergem spre Medina, să mergem să trecem cumva orașul, să urcăm pe celălalt deal din partea de nord. Pe aici, baby! Cred că pe aici, nu știu. Parcă bă că mă întorci. I-au auzit pe ăștia cum râdeau. Fiecare pisică stă la câte o cărnărie de asta, dar asta e nesimțită deja. Are mâncare, dar așteaptă mai bunuț, știi? Mai măcriță, mai... Aici e cărnărie, Ficat. aici deja le face, vezi? Frigărui. Hai, dai că-i fum. Oh, fu. Aici niște pui fiert. Arată bine. Arată delicios. Aici deja le prepară, vezi cât de proaspete sunt, le iei de acolo și aici deja le face. Cartofi prăjiți, ouă, găini, tot ce vrei găsești să cumperi. Portocale, lămâi n-avem, că căutăm niște lămâi, dar n-avem. Jumătate de oraș. Am purtat-o după mine. Vă rog să filmați. Singur coș de gunoi. Nu există coșuri de gunoi. Da, e ăsta groaznic. nu știu, din cauza că e aici, lângă ceva obiectiv turistic, altfel nu pot să-mi dau seama de ce apare. Începem să ieșim din Medina. Ușor, ușor s-a deschis, nu mai este nici așa turistic, nici clădirile nu mai sunt așa apropiate și nici atât de multe magazine. Acolo sus trebuie să mergem. Acolo. Și de acolo, acolo. Mult a fost, puțin a mai rămas. Oamenii de treabă și ne-au ajutat, ne-au tot dat indicații, ne-au zis stânga-dreapta. Bine, noi ca români mai sceptici, mai circumspecți așa. Într-un fel e bine când ești român, că e vorba aia, ai cei 7 ani de acasă, dar mulți dintre noi avem cumva și cei 7 ani de cartier, nu știu cum să zic, adică
față de alte popoare și alte nații, parcă nu suntem chiar așa creduli cumva și nu ne lăsăm păcăliți chiar așa ușor. Bine, nu toți, există și excepții, dar overall românii sunt mai atenți, nu se lasă chiar așa ușor prostiți. De acolo am plecat noi, am traversat orașul, așa, urcat dealul, iar acolo o să mergem la cetatea aceea. Este sora acelei cetăți. Mormintele Marinide sunt ruinele unor mausolee care datează din secolul al XIV-lea. Au fost construite de dinastia Marinidă și aici au trăit numeroși sultani. După cum putem observa, încă păstrează elemente arhitecturale islamice, precum și elemente arhitecturale sub formă de potcoavă și numeroase sculpturi impresionante. Un lucru care mi se pare mișto și interesant în același timp, care se vede doar de pe colina asta nordică și de pe cea sudică nu se vedea, sau cel puțin nu se vedea la fel de bine, este cum era împrejmuit orașul vechi, Fez, cu zidurile sale vechi, antice. Și se văd de jur împrejur, dintr-o parte în alta, cum acestea înconjurau orașul și ofereau protecție. Iar înăuntru, bineînțeles, toată Medina, tot orașul vechi. Foarte impresionant. Lăsăm mormintele în spate și o luăm agale să ajungem la Burj Nord. Uite gunoiul acolo. Uite gunoiul acolo. Păcat. Nu știu dacă s-a văzut și în Uzazate când am aterizat din avion. Erau în jurul aeroportului, în afara aeroportului, în deșert, movile de gunoi și acoperit așa cu nisip din deșert. Dar probabil cum a mai tot bătut vântul, s-au mai descoperit și se vedeau și într-adevăr arăta foarte, foarte urât. Păcat că, în continuare, am mai zis-o și o mai zic, unde e om, unde e omul, din păcate, asta știm să facem. Ce se vede acolo. Și cu cât suntem mai mulți, cu atât e mai nasol și mai trist. Lacă tu pe poartă. Asta e. Ne mulțumim cu priveliștea pe care am văzut-o până acum. Păcat. Chiar aș fi vrut să văd castelul, dar poate îi dăm o tură așa de jur împrejur. Hai să vedem dacă reușim să o luăm cumva pe arătură, așa pe lângă. Știi ce zic? Din păcate, cred că se vede acolo sus, era închis în jurul castelului, deci nu puteai nici să dai așa o tură pe afară să vizitezi. Așa că am luat-o în jos, de-a dreptul, pe deal, ca să ajungem să ne afundăm din nou în oraș. This is my work. We carry the field, my work. N-am mai văzut melci și n-am mâncat niciodată melci, pentru că ți vinde așa la sac. Și aș încerca dacă ar fi, nu știu, dacă ar fi să încerc să fie gătiți, aș încerca. N-ai încercat melci, nu? No. Sunt nicio formă? Refuz. De ce? Mie și milă și nu mă tentează deloc. De pui nu ți milă, de văcuță și de boiță. Mi se par ușor scârboși melci, nu știu. Ăștia erau curați tare. Știu, tot, dar nu... Dar nu știu, eu aș încerca dacă ar fi gătiți ca lumea și mi-ar zice cineva, bă, mănâncă de aici că-s ok, n-aș avea o problemă, măcar unul să gust. Dacă mi-ar plăcea sau nu știu asta. Dar aș încerca. Am plecat, ne-am îndreptat un pic de zona turistică, mergem spre cazare. Între timp ne-am lipit de un Schweppes. Cam asta cu Fesul sau Fezul.
Mergem să facem bagaje pentru că mâine ne punem din nou pe drum. Avem de mers către Rabat, vreo 4-5 ore cu mașina. Bineînțeles că pe drum o să oprim să vizităm diverse lucruri. Până atunci, numai bine. În sfârșit am ajuns în Rabat, am parcat mașina într-o parcare mare publică aici, lângă ocean. Și acum o luăm pe jos, vreo 5 minute până la cazare. Foarte bine 5 minute pentru că suntem cât se poate de plini cu chestii. Vedem cum arată și cazarea. Arată cam așa. 2 paturi, geamuri, ușă. Aici avem baia, dușul. Ce duș mare și fain, chiar așteptam să fac un duș. Și în sfârșit am și o toaletă pe care pot să stau. Și pentru că la ultima, când stăteam, așa stăteam. Așa am făcut. Dar aici nu este o problemă. Și, în plus, mai este terasa. Așa. Iar aici jos este zona de mic dejun. Ceva spații de relaxare acolo și o terasă sus. Cam asta cazarea. A fost 73 de euro am plătit pentru 2 nopți cu mic dejun. Până data viitoare, sau mai bine zis până mâine, numai bine. Pa, pa! Bună dimineața! Vă salutăm din Rabat. Avem o zi întreagă să luăm orașul la picior, să vizităm portul, să admirăm arhitectura și priveliștea pe care ne oferă acest oraș asupra Oceanului Atlantic. Dar până atunci, haideți să vă zic și câteva informații referitoare la Rabat. După cum ziceam, este capitala Marocului, are o populație de aproximativ 1,8 milioane de locuitori și se întinde pe o suprafață de 117 km pătrați. Rabatul este un oraș important încă din antichitate și are o istorie lungă de cel puțin 700 de ani. În trecut a fost inclusiv capitala protectoratului francez în Maroc, dar în vremurile noastre, datorită depunerilor de aluviuni în portul din Rabat, acesta și-a pierdut din adâncime și automat nu mai este la fel de important ca și port cum era înainte, dar rămâne în continuare centru administrativ, cultural al Marocului și asta îi oferă, bineînțeles, o importanță desăvârșită. Haideți să mergem să vedem ce găsim și ce mai descoperim. În spatele meu se vede Oceanul Atlantic și aici este un fel de port, în fine, un fel de canal care se umple cu apă din ocean. Ieri când am ajuns aseară pe la 6 după amiaza, bărcile astea de aici erau pe apă, pluteau, iar acum s-a retras apa atât de mult, cred că vreo 3-4 metri, nu știu, cred că se poate vedea și acolo. Foarte mult, da. Foarte mult s-a retras apa. Azi dimineața când ne-am trezit la cafea, acolo, nu știu dacă era încă apă pe chestia aia, acum poți să treci, efectiv. Până acum știu că în anumite părți din Africa și așa, fluxul și refluxul sunt diferențe foarte mari. Eu personal până acum n-am mai trăit și n-am mai văzut, e prima oară când văd asta pe pielea mea. Nu e mișto, e interesant. Turnul Hassan reprezintă minaretul unei vechi moschee din Rabat. Acesta a fost construit în anul 1195 de către Abu Yusuf. Intenția acestuia a fost să construiască una dintre cele mai mari moschee din partea vestică a islamului. Urma să aibă 86 de metri înălțime și să aibă o capacitate de aproximativ 60.000 de credincioși. După moartea acestuia, în anul 1199, construcția a fost oprită, iar turnul a rămas cu o înălțime de 44 de metri, iar până în prezent acesta nu a mai fost finalizat. Vrei să faci poză la călușari? Păi uite ce blonduți sunt!
La câțiva metri de turnul Hasan putem găsi mausoleul lui Mohamed al V-lea. Mausoleul este un mormânt care adăpostește osemintele lui Mohamed al V-lea, precum și al fiilor și prinților de după acesta. Și Mohamed al V-lea reprezintă o persoană foarte importantă în istoria Marocului, pentru că este persoana centrală care a ajutat la obținerea independenței Marocului față de Franța. Chelah, un sit arheologic de o foarte mare importanță în Maroc. El este foarte faimos pentru că este considerat unul dintre cele mai frumoase și romantice locuri din Rabat. Are o istorie foarte bogată, este un fost oraș antic, fondat în secolul I după Hristos de către fenicieni și cartaginezi. La momentul respectiv era un mare port aici, lângă Oceanul Atlantic. De-a lungul timpului a fost inclusiv așezare romană, iar începând cu secolul XV, orașul a început ușor să intre în declin. La ora actuală este un sit UNESCO World Heritage Site și o să mergem să îl vizităm și noi acum. Biletul de intrare este 7 euro sau 12 euro dacă vrei cu ghid. Toată cetatea care se vedea de afară, înăuntru este un mare parc, grădină botanică. Fain este primăvara când vii pentru că poți să vezi inclusiv berzele care și-au făcut cuiburi aici, poți să vizitezi orașul antic sau, de exemplu, grădina cu flori. Acum eu mă fac o poză, dar între timp scutur copacul, că poate îmi cade și mie de asta. Să Stai, mai schimbă un pic poziția. Să schimb poziția? Da, așa? și creanga. Nu, nu prea îmi place. Nu mai încearcă un pic. frunze, da, o portocală de aia nu curge. După retragerea romanilor, orașul a fost lăsat în ruină, iar începând cu secolul XIV, dinastia Merinizilor a preluat fostul oraș Chelah roman și l-a transformat într-o necropolă regală. Aceștia au construit aici mausolee, fortificații, ziduri, turnuri și așa mai departe. 7 euro biletul de intrare, au meritat bănuții. Am văzut ruine, am văzut curtea care este formată dintr-o minunată grădină botanică, am văzut berze, a fost foarte fain, e extraordinar de bine păstrat și prețul mi se pare corect. E foarte îngrijit, fain a nu fost. păstrat, e renovat. Îngrijit, păstrat, renovat, merită toți banii. Oricum, cred că folosesc o parte din banii ăștia ca să plătească oamenii, să renoveze clădirile și foarte, foarte fain. Și mă bucur că am dat aici 7 euro decât la Volubilis 10, pentru că, repet, acolo mi se pare că erau prea puține chestii, nu știu, 3 turnulețe și așa. Aici mult mai frumos, cu grădină botanică, cu foarte fain. Îi dăm către Palatul Royal acum.
Încă o chestie mișto, vrei să intri la Palatul Royal ca să vizitezi sau cel puțin în grădina lor sau așa, ne-au cerut pașaportul, le-am zis, băi, nu am pașaportul la mine, am poze, nu, că-ți trebuie fizic. Zic, păi de ce, ți le dau să mi-l ții sau ce? Da, nu, zic, că te duci, ți-l aduci, zic, bine, să fiți sănătoși. Da, nu știu, repet, Marocul este o țară așa, cu suișuri și coborâșuri, una caldă, una rece, nu pot să înțeleg de ce fac treaba asta. Eu înțeleg că securitate, că nu știu ce, dar am poză cu pașaportul, adică și așa, toată lumea zice, ca turist nu trebuie să-ți lași nicăieri pașaportul, nu poți să dai undeva pașaportul. Poți să le dai, să-ți facă o copie și să ți-l dea înapoi, dar nu poți să dai actul. Eu pot să rămân blocat în țara asta dacă se întâmplă ceva. Da, așa că Palatul Royal are zidul foarte frumos. Drumul nostru spre ocean, ni s-a făcut și foame, așa că am tras aici la un fast food. Nu știu ce, nici măcar nu m-am uitat la nume până acum. Am comandat ceva de mâncare, o shawarma cu cartofi prăjiți, Bibi și-a luat un sfert de pui cu salată cu ceva și vreo 2 supuri. Așteptăm să vină să ne servească, după care ne vom continua drumul. Gata și cu mâncarea. Tot ce am mâncat și am băut a fost 134 de dirhami, 135 de dirhami. Adică vreo 13,50 euro, în fine, am lăsat vreo 15 euro. Ce am observat până acum este că prețurile în Rabat, la mâncare, la restaurante, la fast food, la tot, sunt mult mai mici decât în restaurașelor, în Fes, în Meknes și așa mai departe. Chiar și în Uzazate. Gen, aproape la jumate. Hai, poate nu chiar la jumate, dar 2/3 din prețurile de acolo. Mi se pare extraordinar de ciudat, mai ales că ești în capitală și te-ai așteptat să fie mai scump, nu mai ieftin, da? No. Ce ne spui despre această poartă? Impresionant de mare, este poarta din Medina aceasta, unde noi ne-am plimbat. Arhitectura este impresionantă, islamică, probabil că datează din anii 1190, aproximativ așa, după câte pot da seama, ca și comparație cu altele de genul. Restaurarea a fost făcută extraordinar de bine, este impresionant cum o păstrează. Oamenii ăștia, nu știu, sunt gospodari, e ceva ieșit din comun. Îmi place mult. Când minți, cum poți fi așa serioasă? Cu o plimbare pe faleză o să închem și singura noastră zi în capitala Marocului, în Rabat. Ce pot să zic decât că am găsit o capitală, din punctul meu de vedere, mai faină și mai frumoasă decât multe capitale europene. Cel puțin pe unde am mers noi, chiar și ieri cu mașina când am venit, am găsit curățenie
liniște, oamenii destul de ok, cu câteva mici excepții, gen la parcare, că cu asta se ocupă marocanii. Da, mi-a plăcut foarte mult Marocul, ne-a plăcut de fapt foarte mult Marocul. Prețuri la mâncare mult mai bine ca în restul Orașelor pe care le-am... Rabatul, ne-a plăcut foarte mult Rabatul, vreau să zic. Rabatul, da, Nu și Marocul. prețurile mult mai mici decât în celelalte orașe. Corect. O capitală modernă, o capitală aerisită, curată, se circulă destul de bine. Am văzut și Oceanul Atlantic, ne-am plimbat pe faleză. Chiar a fost o zi minunată. Până și vremea a ținut cu noi, nu a fost fierbinte astăzi, să spunem așa. 20 de grade. 20 de grade, a fost perfect. Da, una peste alta m-aș mai întoarce în Rabat. Deci în Rabat, da, m-aș mai întoarce în Fez și în Meknes. Poate în Meknes o zi, două aș încerca, în Rabat clar m-aș mai întoarce. Cât despre Casablanca și Marrakech, rămâne de văzut mâine, pentru că mâine plecăm înspre acolo. Până atunci, Numai bine. Bună dimineața! Astăzi suntem în Marrakech ou Saint-Tropez. luăm tot piciorul La drum. la drum, luăm tot orașul la picior. Nu avem neapărat un plan, un itinerariu, avem câteva chestii marcate pe hartă, dar dacă am învățat ceva în Maroc de mai mult de o săptămână de când stăm, este că planul pe care îl faci acasă nu se potrivește neapărat cu cel din târg. Ne pierdem prin Medina, încercăm să vizităm ce este de vizitat. Cam ăsta e planul, mai avem 2 zile în Maroc și vrem să ne bucurăm la maxim de ele. Momentan afară e bine, vreo 20 de grade, or să fie 26 de grade astăzi, deci anunț o zi călduroasă. Cam asta. Vă las cu nebunia Marocului, că e ora 9 și deja este plin de lume și gălăgie și trafic și praf, nebunie. E Marrakech, ce să mai... €10 biletul de intrare la Palatul Bahia și totuși dacă vreți să-l vizitați, recomand să veniți la ora 9 pentru că noi suntem aici la 10 și un pic și este infernal de aglomerat. Da, Marrakechul este mega turistic și bineînțeles că unul dintre obiectivele sale principale este mega aglomerat. Dar repet, dacă totuși vreți să veniți să-l vizitați, veniți la 9 când se deschide. Nu mai târziu, pentru că se aglomerează și devine de-a dreptul infernal. Dacă era cineva curios, cam cât costă casele pe aici prin Marrakech, 300.000 de euro, 7 camere, 600.000 de euro. Bine, astea deja Riad, hotel în Medina, 1.500.000 de euro cu piscină. Ai văzut-o pe asta? Da. Da, prețuri foarte mari. Iarăși, cu piscină, 455.000 de euro, 4 camere. Da, foarte mari prețurile, nu mă așteptam să fie chiar atât de mari. Foarte scumpe. Eu mă gândeam în mintea mea că sunt un pic mai ieftine totuși, adică știu că e Marrakech, dar chiar ne uitam ieri un pic pe net și făceam o comparație între Rabat și Marrakech. Rabatul are populația mai mare decât Marrakechul. Bine, ăla e capitală, dar ăsta e cel mai turistic oraș și așa mai departe. Salariul mediu în Rabat este mai mare decât cel din Marrakech, iar cheltuielile medii pe o zi sunt cu vreo $10 mai mici în Rabat decât aici. Ceea ce mi se pare, de obicei capitalele sunt grămădite, împuțite, cu multă lume și așa mai departe. Aici e fix opusul. Dacă ar fi să aleg un oraș în care să trăiesc în Maroc, clar, n-aș alege Marrakechul sau ăstea vechi. Da, am rămas mască oricum. Ce bei acolo? Păi mi-am luat un fresh Da. din 300 de zahăr și portocală și ginger. Am dat
7,50 lei pe el. E natural, e bun. Ar fi mers un pic de gheață. În Rabat, că tot compar acum cu Rabatul, era 6. Ca să vă faceți o idee. Deci E aici... mult prea turistic orașul ăsta. De aici și cererea mare și prețurile ridicate. Da. E plin de turiști, într-adevăr. Da. Și la un moment dat chiar sunt obositor. Pe toate străzile, peste tot, străzile pline ochi de turiști. Nouă nu prea ne place treaba asta. Nu, Dar simți așa facem că parte nu... din ei, știi? Facem parte din ei, dar mereu am încercat să găsim o variantă să ocolim părțile foarte turistice, dar câteodată nu ai destinația propriu-zisă, îți place, vrei să o vezi, chiar dacă e plină de turiști. Nu poți să te ferești tot timpul. Și mai e o chestie, că ajungi undeva într-un oraș mare, gen cum e Marrakeshul, și vrei să vizitezi anumite chestii de ale lor, nu știu, mega cunoscute și așa, să zicem un palat, o casă, o cetate, un muzeu, o ceva. Băi, și când ajungi la intrare și vezi câtă lume este, parcă ți se ia așa, pentru că știi că o să dai banii aia, o să intri acolo și nici măcar nu o să te bucuri. Pentru că totul e mult prea plin și mult prea aglomerat. Am ajuns ușor să ne gândim că este mai bine să vii să vizitezi în afara sezonului, chiar dacă poate vremea nu e cea mai bună și e poate prea cald sau poate prea frig, dar măcar nu te calci în picioare. Și cred că asta de multe ori ajută mai mult. Cea mai faină stradă din Marrakech. Nu e nimeni. Moscheea Mulai al-Yazid. Bineînțeles că este încă un monument care este în renovare. Haideți să vedem dacă reușim să și intrăm, pentru că cel puțin până acum, la toate moscheele și cimitirele musulmane prin care am încercat să intrăm sau să trecem, nu ni s-a permis accesul pentru că nu suntem musulmani. Și repet, adică bibi ca bibi, că la femei nu mă aștept să poată intra prea ușor, dar măcar la bărbați, dar nu m-au lăsat nici măcar pe mine să intru. Iar ea cu vestimentația asta, nu știu ce să zic, a zis că e lungă rochia ei, eu zic bine, dacă tu zici că e lungă, e no. Dar vedem acum. Nici n-am ajuns bine în fața moscheei și deja e plin de turiști. Detest lucrul ăsta deja. Da, am văzut locuri mai aglomerate decât astea, într-adevăr, dar e full și aici. Exact cum ziceam, și moscheea este închisă. Nu pot să înțeleg un lucru totuși. Se zice că primăvara și toamna în Maroc este sezonul cel mai bun de vizitare. Adică atunci ar trebui să fie cei mai mulți turiști să vină, pentru că temperatura este cea mai ok. Vara mor de cald, iar iarna e în afara sezonului, mai urât, mai posomorât, mai frig. Și nu înțeleg de ce toate sunt închise sau în renovare. Poate efectiv avem noi ghinion și așa le-am prins. Ce este? Exact, ce este? O moschee? O moschee. Și ce se întâmplă la moschee? La moschee de obicei ori nu putem intra, ori este renovare, ori e program de la 3, ori au voie doar musulmanii. Mi-ai dat-o la joale, că mă gândeam că o să răspunzi ceva mai cute și o să strântesc eu astea, dar le-ai trântit-o din prima. O să răspund cu ce simt în această țară de când am venit. Aici totul e închis, în renovare sau nu ai voie. Îmi pare foarte rău că nu am reușit să filmez în Rabat. Bianca era extraordinar de supărată. Am intrat pe poarta din spate într-un cimitir musulman, nu știam că e musulman, cimitir, în fine, ideea era că vreau să trecem pe cimitir, pe de-a dreptul, ca să ajungem să vedem Oceanul Atlantic în partea cealaltă. Era frumos cimitirul, mormintea asta se vedea fain, era colorat, așa, viu, chiar nu l-am filmat, îmi pare rău. Dar am făcut 10 pași, că bineînțeles că au început să țipe la noi, că nu, că e pentru musulman, nu știu ce, și a trebuit să ne întoarcem înapoi, să ocolim nu știu cât, ca să mergem prin afara cimitirului, că era imens, probabil o să pun o poză cu Google Maps sau ceva, ca să se vadă cât era de mare.
Ne-am întors o groază înapoi și așa ca să putem să ocolim să ajungem la ocean. Și da, era Bianca extraordinar de supărată că nu o lasă nici măcar în cimitir. Da? Știi ce observ? Că inclusiv asta e renovare. E deschis? Da, e închisă și moscheea. Da, Nu măcar mai o pot. vedem pe afară. Nu mai pot. Am vrut și eu la moschee. Nu e clar, mi-am dorit. nu e. Nu ți-a fost dat să intri. Concediul ăsta nu e. Nu e pentru moschee, domnule. Parcul cibernetic Mulaia, nu, scrie jos. Dar tot ce este cibernetic în parcul ăsta nu funcționează. Toate ecranele sunt oprite, inclusiv fântânile. Da, parcul e frumos, nu e ceva extraordinar să zici că vai Doamne, dar e păcat. Păcat pentru că, nu știu, repet, chiar am avut noi ghinionul ăsta să prindem totul închis? Chiar așa să fie? Uitați-vă, fântânile, ioc, tot ce înseamnă ecrane digitale, că e parc digital, ioc, ecranul de acolo, ioc, totul închis în renovare sau n-ai voie să intri. Păcat Maroc, păcat Marrakech. Până acum nu sunt deloc dat pe spate, doar numele ce este de Marrakech, da. Și că nu ai obiective turistice pe care să le vizitezi, îți faci. Gara din Marrakech se află pe bulevardul Mohamed al VI-lea și a fost înființată în anul 2008. Ea impresionează prin faptul că îmbină arhitectura în stil tradițional marocan cu elemente moderne, iar fațada și interiorul acesteia sunt confecționate din marmură și placate cu plăci ceramice. E ora 3 și un sfert, tocmai ne-am ridicat și noi de la masă. Am plătit în total pe 2 porții de tangin cu pui și apă, 15 euro, un preț chiar mic. Am văzut aici în Marrakech sunt restaurante de toate felurile, sunt și mai ieftine de atât, adică cred că poți să mănânci cu probabil 10 euro. Noi am ales totuși ceva mediu. A fost bun, chiar a fost bun. Nu la fel de bun ca în alte părți unde am mai mâncat, dar nu a fost nici nasol. În mare, până acum nu putem spune că suntem mega impresionați de orașul ăsta și cred că ne place cel mai puțin dintre toate. Mâine oricum o să o luăm iară și o să intrăm și mai adânc în Medina, să vedem partea cea mai veche, cea mai aglomerată. Vedem cum va fi. Bună dimineața! Începe o nouă zi, ultima zi de altfel în Marrakech și în Maroc. Astăzi, bineînțeles, ca și ieri, o să luăm orașul din nou la picior, să-l explorăm și să vedem unde nu putem să intrăm în Maroc. Pentru că până acum a fost o ușoară dezamăgire Marocul la anumite chestii. Dar până să ajungem spre centrul Marrakechului, o să mergem și o să luăm un autobuz, pentru că cu 2 zile, când am lăsat mașina din închiriat, din păcate, mi-am uitat căștile și mouse-ul în mașină. Cei de la firma de închiriere au fost drăguți și au zis că pot să merg astăzi după ele să le iau de la ei de la sediu. Așa că acum mergem să testăm
transportul în comun din Marrakech ca să îmi recuperez electronicele. Uitați aici bunătățuri, dulce. Ce fain arată aici, bă. Dulcereturi, Toate chestiile sănătoase, da. Aia, da, nu sunt chiar sănătoase. Hai că au, în afară că au arahide și migdale caramelizate, restul au aveau fructe. curmale și de-astea Și confiate. geamale sunt sănătoase. Da, corect. Uite, pe aici sunt ăștia cu maimuțe și cu șerpi, o să sară pe noi imediat. Monsieur, monsieur! S'il vous plaît, bienvenue! Mângâiele manchi! Première fois în Maroc! Bienvenue, bienvenue! Il est pifou! Ăsta e cu maimuța. Pe aici, dacă veniți în piața asta mare, o să fiți, nu, asaltați, mega asaltați. Mi-e milă de maimuțica aia. No, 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 no! O boală pe ei. Și pe aici, pe undeva, ea, trebuie să fie și cu șerpălăi. Da, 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 uite, sunt sub alea pe acolo. Uite, cobra. Da? I-au scos dinții, ce Da? au făcut? Bineînțeles că nu mă lăsa să filmez, cu cum Avginicul mi-a făcut cu mâna. Era cu cobra. Da, cred că au scos Păi colții, n-ai nu pot să-mi cum, dau îți seama. dai seama că e mutilată de... Da, probabil. Și de acolo, de undeva, o să luăm autobuzul. Hai să schimbăm subiectul cu animalele, că mă doare sufletul. Dacă veniți aici, vă rog din suflet, nu faceți poze, nu dați bani, nu știu, nici măcar nu vă opriți, nu vă uitați la ei, pentru că nu facem altceva decât să încurajăm chestia asta. Și dacă în continuare dăm bani și facem poze cu maimuța, doar ca să ne simțim noi că am făcut o poză cu maimuța, în continuare vor face treaba asta. Și nu știu cât de bine s-a văzut pe filmări, dar nu sunt fericite. Se vede pe capul lor că sunt chinuite. Dacă chiar vreți să vedeți maimuță, nu știu, mergeți la zoo, nici acolo poate nu e chiar 100% ok, dar Măcar au spațiu și Măcar e un sunt pic îngrijite altfel, da. și altceva. în orice caz, nu aici, că nu este nu e ok. Nu Și e normal. același lucru și la noi la mare, poză cu leuțul, cu tigruțul, cu... În fine. Aici e un fel de capăt de linie, chiar la ieșirea / intrarea în Medina. Și trag foarte multe autobuze, inclusiv cel care duce la aeroport. Prețul autobuzului pentru aeroport este de 30 de dirham sau 3 euro. Dar noi acum trebuie să căutăm autobuzul 1 sau L1. Treabă tu aici dacă merge la gardul tren. Pur gare du tren? Thank you. Da, tocmai ne-am pus în mișcare. 2 lei biletul de autobuz, 4 dirham, am mai zis deja. Condițiile sunt ok, n-are aer condiționat, sunt ca autobuzele noastre de acum. 20 de ani? Da, ceva de genul. Dacă nu e aglomerat și stai jos și așa, e ok. E un autobuz care te duce și te aduce. Avem de mers doar vreo 20 de minute cu el. Am reușit să le recuperez. Nu pot decât să mă bucur că le-am recuperat. Am vrut să-i dau 10 euro așa de recunoștință și nu am vrut să ia. I-am promis în schimb că îi las un review foarte, foarte bun. Și pe Google și așa, chiar merită. Oricum aveau 4,9 stele din 5 pe Google Maps, deci oricum sunt mega suscuri, oameni mega de treabă. Am luat un fresh de portocale, cu portocale, 2 fresh-uri, da, cu portocale ținute la frigider, e foarte fain fresh-ul și am dat 8 dirhami pe un pahar, era 6 dirhami dacă voiai pahar de sticlă, adică să bei acolo, dar nici 8 nu e un preț rău și sunt foarte, foarte dulci portocalele. Și e mult mai bun decât ce ți-ai luat ieri. Da, mult mai bun. Și la jumătate de preț. Da. Nu pot să cred că pentru o curte interioară, cu câțiva palmieri, sunt în stare să ceară 100 de dirhami și dacă vrei să urci în turn, încă 40. Deci 14 euro ca să vizitezi curtea interioară a unui riad din centrul Medinei, o curte mai mare unde e și o grădină. E efectiv bătaie de joc. Dacă mâncarea, transportul și cazarea sunt relativ ok și ieftine aici în Maroc,
intrările, mi se par, cel puțin în Marrakech, este bătaie de joc. Adică dacă te-a pus să vizitezi 2-3 obiective pe zi, în 2 persoane lași 60 de euro lejer, ceea ce mie mi se pare... Și nu sunt niște chestii care să... Repet, o curte interioară cu niște palmieri. Doamne, iartă-mă! 50. No, 50. Last price. Da, din punctul ăsta de vedere îmi plăcea mult mai mult în Fes. Acolo nu îi lăsa cu motoarele și pe străduțele astea, pe Medine, pe aici, adică nu poți să te bucuri ca lumea. După ce că e foarte aglomerat și plin de oameni, nu poți tu să te uiți la ceva ca lumea pentru că trec non-stop ăștia și te deranjează. Și poluează, fac și fum și gălăgie. Te și înghesuie, Da, te și înghesuie. nu ai și tu liniște și nu poți să te uiți pentru că stăm oameni în oameni, nici nu-ți vine să te mai oprești. Și trec și cu măgari și cu aia, hai că mai înțelegi, cu bicicleta, cu măgarii, cu da... Nu, e ușor bătaie de joc. Oamenii pe aici încă mai sculptează în lemn, în piatră, în ceramică, deci încă se mai păstrează partea asta de meșteșugari. Pielea iarăși o prelucrează ei. Sunt multe chestii aduse și importate și din China și din alte țări, dar multe într-adevăr încă mai sunt manufacturate aici. Am văzut inclusiv pe cineva care țesea la, nu mai știu unde, cred că în Fes, țesea carpețică la un război din ăla de țusut. Și da, mă miră că chestia asta totuși se mai întâmplă. Dar și în același timp sunt atât de multe magazine, iarăși aici unii care la fel, te năucește de cap și nu știi pe ce să pui mâna, la ce să te uiți și ce să alegi. Aici avem o întreagă stradă unde găsești chestii din astea din alamă, confecționate sub formă de lampă, toate formele și toate culorile. Arată mișto că s-a prinse și luminează și creează așa o atmosferă magică cumva. Chiar arată fain tare. O străduță întreagă. Am ajuns și la muzeul din Marrakech și aici o să intrăm, pentru că în primul rând nu e lume, adică nu e nimeni la coadă. Și biletul, 5 euro de persoană, mi se pare relativ ok. Acum, dacă o să merite sau nu, muzeul rămâne de văzut. El pare frumos înăuntru așa. Mai aștept să vedem câteva chestii specifice Marocului și Marrakechului. Hai să intrăm. Clădirea muzeului este într-un fost palat, scria la intrare, nu i-am reținut numele. Și cred că mai mult asta m-a convins, sau ne-a convins să intrăm. Am zis dacă tot la restul nu am intrat pentru că sunt extraordinar de plină, măcar aici să intrăm pentru că pare mai gol. Și pare frumos. E drăguț până acum. Da, chiar e ok. Muzeul Marrakech este un muzeu construit într-un palat care datează de la începutul secolului al XX-lea. Acesta a fost construit de către un vizir și celebru lider tribal al vremurilor respective. A trecut prin diverse faze, a fost inclusiv școală de fete, iar în anul 1997 acesta a fost transformat definitiv în muzeu. Acum ne aflăm în fosta grădină a muzeului, care cu timpul a fost acoperită și pavată și transformată într-o încăpere specială a acestui muzeu.
Muzeul din Marrakech. Muzeul din Marrakech. Un muzeu extraordinar de drăguț, fără turiști, la jumătate de preț față de celelalte obiective de vizitat de pe aici, cu bun gust, cu arhitectură marocană specifică. Mi-a plăcut foarte mult. Da, așa e. Cum a zis și Bianca, la jumătate de preț, aia ca aia. Dar nu ne-a încălcat în picioare, nu erau mai mult de 20 de persoane înăuntru. Iar ce m-a atras de fapt să intru e că este într-un palat. Ok, nu o fi un palat la fel de frumos ca celelalte, unde se calcă lumea pe picioare, dar tot e un palat frumos și îți dă vibe-ul ăla de Maroc, cei mai bine cheltuiți bani din săptămâna asta. Ce să mai... Punct. Almoravid, Cuba. 10 euro ca să intri, să te plimbi să vezi, nu știu, din partea asta până în partea aia. Deci mi se pare de-a dreptul nesimțit. Ca să nu mai zic că poți să-l vezi de afară gratuit. Astăzi am decis să mâncăm aici. Eu mi-am luat un meniu al zilei care poți să alegi între o salată și o supă, un tangin de diverse, eu mi-am luat de miel și ca desert îți dă un suc de portocale. Iar Bibi și-a luat un sfert de pui cu garnitură și toate nebuniile. Meniul meu este 75, iar al ei este 30 de dirham. Deci asta ar însemna vreo 10 euro. Plus o apă minerală încă 5 euro, ajungi pe la vreo 15 euro. Și suntem chiar în Medina. Puiul Biancăi, 4 euro. 4 euro. Arată foarte bine. O dită mai pulpa de pui cu niște cartofi prăjiți. Și aripă. Și aripă? Sau, da, Nu, e cu o spate. pulpă cu totul, da. Și un pic de orez. Iar aici tanginul meu cu miel de data asta și legume. Arată fain. O să-ți dau și ție să guști. Poftă bună. Și mai avem pe cineva la Masă. masă aici, da. Da, am mâncat chiar bine. Plăcut surprinși. Exact cum am zis, vreo 15 euro. De fapt nu, am înțeles greșit, a fost vreo 12 euro nota de plată, am lăsat vreo 15. Mâncarea foarte bună, ne-au dat din partea casei și o supă mică de linte, ne-au dat și niște ceai din partea casei, super, deci raport preț-calitate brusc. Restaurantul ăsta micuț a sărit așa pe primul loc față de ce am mâncat toată săptămâna prin Maroc, prin toate locurile. Și ieftin, și bun, și calitativ, tot ce vrei. Acum suntem din nou pe străzi, mergem să căutăm un market, să facem câteva cumpărături pentru mâine, să avem pe avion și noi câteva ronțănele și de-astea. Și da, probabil mai luăm ușor, ușor la picior orașul, ne mai plimbăm și mai pe seară o să ne retragem în cameră pentru că trebuie să facem și bagajele. Încă o chestie, îți zicea și Wizu că aici în Marrakech nu poți să treci cu permis digital, boarding pass digital și că trebuie printate. Și probabil trebuie să căutăm să vedem cum le și printăm, pe unde le printăm. La cazare am văzut că ne cereau 1 euro pe foaie, 5 lei. Bineînțeles că profită și ei, dar am mai găsit în alte locuri și un pic mai ieftin. Cam asta în mare cu Marocul, pun punct aici.